Nu cred că mai e mere. Bravo! Bine v-am regăsit în partea a doua a primului episod din Albania, care aduce cu ea și mai multă aventură. Am campat în regiunea Tet, am avut parte de lecții de mecanică și m-am scăldat în cele mai reci ape. Noi suntem Ana și Kiwi, iar împreună am pus bazele proiectului Transhumant. Călătoriile noastre au fost și vor fi o continuă aventură atât în expedițiile noastre cu patrolul, cât și la concursurile unde ducem mereu Toyota la limită. Trăiește alături de noi și experimentează aventuri pline de peripeții care te fac să simți că trăiești. Apasă butonul subscribe și alătură-te aventurilor noastre săptămânale. Bună dimineața! Hai. Hai că e 7:30, nu mai comenta. Ce face? Da, surprinzător iar a rămas fără curent. Și? Schimb baterie? Nu, dar văd că ăsta se mișcă și sper să fie de la asta. Nu dați un băs din ăla să-și sprijine capota. Nu, că am capotare. Capotă? Capotare? Las că nu rupe. Da, asta forță. Aparent am rămas acum dimineață, dar chiar acum dimineață târzie din punctul meu de vedere, adică eu am reușit să dorm 10 ore, eu nu dorm 10 ore niciodată. Sperăm că a sărit o bornă de pe baterie la cât hâța. Ia uite, fierbe apa pentru Uța. Uța, fierbe apa. Uța! Hai, Lasi! Hai repede să saluți lumea, repede! Eu! Ce? Mai înainte bipăia și o zis Ana că avea 10-9, acum are 12-3. Să fie de la aia. Nu cred că mai e mere. Bravo! Să dărâm ăsta că am făcut întindere la coaste. Nu l-ai văzut pe domnul din Georgia cum o strâns? Te întorci invers, te înfiși cu piciorul în roată și tragi dintre picioare. Dar nu mai mere, eu vă rup cheile. Rup pixul, dă-i. Uite, ai văzut? Uite cură apă din el. Bun, perfect. Joacă numai aici, în bucși de acolo. Sunt bucșile alea. Trebuie să bucșile astea schimbate, trebuie să... Să nu mai aibă spațiu acolo? Da, nu trebuie să fac așa. Și Ana a avut parte de lecția zilnică de mecanică, pentru că cu patrolul în fiecare zi înveți ceva nou despre mecanică. Astăzi am învățat să strângă șuruburile de la bara stabilizatoare. Nu ne este neapărat doar de defecțiune la mașină, dar până acum am avut doar defecțiuni minore, cum ar fi 1, 2, 3. Bine, au fost 3 șuruburi de la bedlock, plus un zgomot la frâne, pentru că am avut foarte multe coborâri. După ce se încălzea sistemul de frânare, se auzea un hâșit dubios de care scăpam imediat ce se răceau frânele. Deci nimic grav până acum. Noi aseară am ajuns destul de târziu în camping. Mă rog, nu a fost târziu, doar că aici se întunecă foarte repede pentru că suntem înconjurați de munți. Planul pe astăzi este un track de aproximativ 80 de km de off-road spre districtul Shkodër. Noi fiind acum în Tet. Aici, în zona asta a Tet, sunt și foarte multe campinguri, deoarece este un numitor comun pentru foarte multe trasee de hike și este plin de campere. Și de turiști, care de azi dimineață de la 7 și un sfert au început să urce spre munți. Da? La ce te-ai uitat? Cine s-a mutat? Aparent mi-a plăcut mult o margine de pod și am reușit să scap complet de pragul din dreapta.
Adică să oprim undeva pe la kilometru 50 să mâncăm o ciorbă pe lângă râu unde găsim o chestie faină. S-a terminat asfaltul. Dar vrea să meargă până la râu. Și se poate, ai văzut loc de coborât? Ședem. Ia că domnii au făcut și rafting. Și restul unde? Păi dacă știam, ne oprem să luăm, dar nu știu. Pe unde? La pod. La pot. Nu știu unde erau ea. Dacă mâncăm eu asta cu mai, Uită-te pe partea cealaltă. pune-le să pregoană. Asta e partea ta, nu faci ce vrei cu ea, clar. Știi cum, când pleci așa în câte o călătorie sau rămâne așa acolo câte o bucățică din sufletul tău peste tot unde mergi. Aparent eu las așa câte o bucățică din mașină peste tot unde mergem. Hai să mergem până la apă. Scurt. 13. This is custom made, but we didn't do it. This like ours, no? It's James Baroud. This was custom made, but we don't know exactly how it was done. It was before we bought the car, Okay. and yeah, the tent is glued, and there is a hole so we can access it from inside. It's useful when there's bad weather and. Yeah, we went to Georgia too. This year? Or? Yeah, we were there like 3 weeks ago, I think. Oh, nice. We one month 1 month ago. ago. You Yeah, went? we were hoping to go to Azerbaijan, Kyrgyzstan, Uzbekistan, and all the way This to year India. or next year? This year, This year? but we were blocked after Georgia because Azerbaijan border are not open. So Okay. we come back. Bye! Și în spatele nostru avem o mașină pe care am mai întâlnit-o în Georgia. Sunt doi francezi simpatici cu care tocmai am povestit. Ne-am făcut schimb rapid de Instagrame și sperăm să-i mai vedem în expedițiile noastre. Cine știe pe unde ne mai întâlnim cu ei. PS, ne place foarte mult mașina lor, chiar dacă e defector, ne place. Și că apa ar fi mai rece decât cea din Georgia, la care mie efectiv mi-a stat inima și mi se bloca respirația. I know! Fetele au făcut o mică baie rece, slash foarte rece, exagerat de rece, băieții s-au tras pe fese. Mai avem 50 de kilometri, adică am făcut doar 20 de când am plecat, mai avem 50 de kilometri până la zona de campare din seara asta, dar ne cam roade stomacul. Așa că fetele la masă! Bărbații la cratiță. Mi mujer me gobierna. Mai țineți minte când vă spunea ieri Chivi că mai tare îl îngrijorează puțin drumul de mâine, adică cel de astăzi, în care vom avea de străbătut între 70 și 80 de kilometri pe... Oh, iubitul, chiar ai luat-o pe scurtătură! Ok. Salut de primele timp! Dar nu cred că... O, ferească! Bani! Revenit! E în spate? Așa, drumul care îl îngrijora pe Chivi, deci avem impresia că am plecat de... Nici nu mai țin minte de când, e drept că am făcut și pauza aia în care ne-am scăldat, dar avem numai 26 de kilometri făcuți. Dar din cei peisajul! 80, wow!
Repetă, te rog. Bravo! Să vă arăt. Am dat Uței și lui Melente prin stație să vedem dacă ei vor o cafeluță, că am găsit aici un bar și bănuiesc că e cafea din aia, cea mai jalnică cafea, dar care de obicei este absolut cea mai bună. Ții, mă, Zuză! Așa, linge. Da. Aici pe stânga bucătăria, dormitorul, foarte fain. S-a votat până la urmă că este foarte bună cafeaua, dar am și vărsat deja în ea. Are foarte mici. Și 8 de kilometri de macadam au fost și o mică sperietură, pentru că acolo unde am oprit să bem cafea avea Wi-Fi și mi-am luat telefonul din mașină. După 15 km de acolo de unde am băut cafeluța, mă trezesc eu așa după ce mi-a curs puțină băluță din gură și mă uit după telefon. Telefonul nicăieri. No, ghiciți ce? Am crezut că l-am uitat acolo, dar nu l-am uitat acolo, mi-a căzut din mașină în sacul de gunoi pe care l-am amenajat aici la picioare să aruncăm toate prostiile și ghiciți unde mi-era telefonul, în sacul de gunoi. Nu stea de jec. În sfârșit, să trecem peste, continuăm drumul! Mergem acum către districtul Șcădăr și pe parcurs sperăm să găsim un supermarket, să mai luăm ce mai trebuie cumpărat, să vedem dacă găsim cartelă și o spălătorie, bineînțeles. Avem praf peste tot. Lente, ce mașină roză ai! Am făcut cumpărăturile, am spălat mașinile și mai avem cam 5 minute până la locul de campare. Avem aici un exponat foarte interesant. Cred că ăsta ar plăcea lui Kiwi foarte mult. După acest drum infernal, nu foarte dificil, nu foarte lung, doar că nu se mai termina, am ajuns la ultimul loc de campare din acest episod. Suntem la lacul Școdra. Sigur nu așa se pronunță, dar cred că pot să-mi fac o serie de cum să nu pronunți. Noi am venit la un camping pe marginea lacului. Sincer, cred că este cel mai aglomerat camping pe care l-am văzut vreodată. E și foarte bine organizat. Din ce am văzut la prima vedere, dușurile, băile sunt foarte curate, există apă la fiecare loc de campare, este curent la fiecare loc de campare. La fiecare baie. Este
un restaurant în camping, iar prețul chiar a fost decent. E drept, suntem deja în extra sezon, fost 6 euro de persoană plus 2,50 euro de mașină. Înainte să încheiem, dorim să mulțumim în primul rând sponsorului nostru DMS Auto4x4.ro, care ne susține cu piese și accesorii de off-road și overlanding. Mulțumim patreonilor noștri, mulțumim tuturor celor care ne susțin, ne poți susține și tu pe Patreon sau pe www.cutreier.ro. Până data viitoare, nu uitați like, share and subscribe!